slăvită, stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria cu toți Sfinții să o pomenim. Sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne Pe noi înșine și pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să vă dăm. Că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Dumnezeu prea curat de toată făptura, care din vie de oameni ai prefăcut coasta strămoșului Adam în femei și ai binecuvântat pe dânsi și ai zis crește și vă mulțiți și să puniți pământul. Și pe amândoi i-a arătat un trup prin soțire, că-ți pentru aceasta va lăsa omul pe tatăl și mama sa și se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi un trup. Și pe care Dumnezeu i-a unit, omul să nu-i desparte. Cel ce ai binecuvântat pe robul tău Avram și ai deschis pânticile sarei și l-ai făcut tata a multor neamuri, cel ce ai dăruit pe Isaac Rebecei și ai binecuvântat nașterea ei, care ai însoțit pe Iacob cu Rahela și din trânsul ai arătat 12 patriarhi, cel ce ai însoțit pe Iosif cu Asineta și l-ai dăruit lor prunci pe Efrem și pe Manase, care ai primit pe Zaharia și pe Elisabeta și le-ai dat lor prunc pe înainte mergătorul, cel ce din rădăcina lui Isei după trup ai crescut pe pururea Fecioara și din trânsa te-ai întrupat și te-ai născut pentru mântuirea neamului omesc, care pentru negrăitul tău dar și multa bunătate ai venit în Cana Galilei și nunta aceea de acolo ai binecuvântat-o, ca să arăți că din voia ta se face însoțirea cea după lege și nașterea de prunci din trânsa însuși, Stăpâne Preasfinte, primești rugăciunea noastră a robilor tăi și precum acolo și aici, fiind de față, cu ajutorul tău ce l-ai văzut, binecuvintează nunta aceasta. Și pe robii tăi aceștia, Paul și Ioana, Valentina, dă-le lor viață pașnică, lungime, zile, înțelepciune, dragoste, uneia către altul, într-o legătură a păcii, dar de prunci, seminție cu viața îndelungată, cu luna cea nevezuită a măririi, învrednicește pe dânsi și aș vedea pe fiilor lor, păzește viața lor fără bântuială și le dă lor din roa cerului de sus și din belșug pământului, umple casele lor de grâu, de vin, de unde de toate bunătatea, ca să dea și celor lipsiți, și dăruiește și celor ce sunt din până cu dâns și toate cererile către mântuire. Că Dumnezeu milostiv și îndurat și iubitor de oameni și ție slavă, înălțăm până cu cel crede început al tău, Părinte, și pe Sfântul și Bun de viață, Făcătorul tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Binecuvântat ești, Doamne Dumnezeul nostru, Sfințitorul nunții cele tainice și prea curate, și legiuitorul nunții cele trupești, păzitorul nestricăciunii și chivenitorul cel bun al celor de trebuință vieții, însuși, Stăpâne, cel din început ai zidit pe om și l-ai